în ultimele câteva luni de când am făcut tranzacția, am avut o primă vizită organizată cu cei de la Pearson. Atât de succes a fost vizita, s-a vorbit în toată compania, încât după încă o lună a venit CEO din America, Andy Bird, care a fost CEO la Disney International și chairman la Disney International și care a lucrat cu Steve Jobs când au achiziționat Pixar-ul. Disney a achiziționat Pixar-ul acum vreo 20 ceva de ani. Vorbim de o legendă care a venit la Brașov, a fost atât de încântat de ce a văzut aici, încât acum ne trimite tot la 2 săptămâni ceilalți ofițeri ai lui. Deci eu cred că orașul, odată ce știi să-l prezinți un pic, eu cred că probabil cel mai frumos din România. Deci din punctul ăsta de vedere avem cu ce să atragem. Da.